pam. Hai, Mr. Vlad, ai dat play la cameră? Am dat. Gata, să ne vadă poporul pe facebook.com/like-texfm. Așa. Ia o cască ca să auzi ce se întâmplă pe radio și telefonul ca să vorbești cu Vlad, copilul minune, așa îl cheamă. Poftim. Băga telefonul. Alo. Alo. Bă, Radu. Salut, salut. Bine, stăteam pe bancă. M-a postat. Da. Păi eram într-o zi la oră și mâncam. Și profa nu știu ce a zis, că nu avem de mâncare. Și a doua zi am venit pe masă în timpul orei, salam, slănină, muștar, de toate. Da, picnic în timpul orei. Și după aia, în pauză, am luat toată ceapa și am uns-o pe catedră și miroseam toată clasa de nu se putea ține ora. A intru în a 10-a. Nu zi numele că după are profa pică pe care. Da. Când mai vorbește Vlad. Bine, la vedere. Pam, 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 param, pam, pam. Robert. Zi. Alo, salut. Uite, bine, stăteam și eu pe aici pe bancă. Au dat ăștia năvală peste noi. Bagă-ți mă casca. Păi, cam așa. Păi, de 1 aprilie era o bagnotă falsă de 1.000.000 și am pus la profă pe scaun. Și ea, fericită, s-a bucurat, uite 1.000.000, acu e, și am zis eu că e falsă, țapă de 1 aprilie. I-a mărit salariul la profă. N-avea treabă. Nu. Ciao. Da, prezent. Param, pam, pam.